Emisiunea Rețeta Sănătății este oferită de Dr. Teodor Motruc. Chirurgia de mărire a sânilor este una dintre cele mai solicitate proceduri estetice la nivel mondial. Sânii reprezintă una dintre emblemele feminității. Sigur că o lipsa sau absența totală a unui sân sau o anomalie congenitală, un sindrom Poland sau un sân tuberos va produce o stare cumva de frustrare, de neîmplinire și atunci în loc să se poate concentra o femeie spre viața ei, pur și simplu să fie dezinhibată, să realizeze tot ce își poate dori în viață, de multe ori această inhibiție o trage înapoi și se simte și în atitudine. De foarte multe ori apare efectiv atitudini vicioase la nivel fizic, cu umerii aduși în față, corpul retras. Imediat ce se îmbunătățește aspectul la nivelul sânilor, vedem o explozie efectiv de lumină și pe chip și în ținuta pacientei. Mărirea sânilor se poate efectua prin implant siliconic sau prin grăsime proprie prelevată din anumite zone ale corpului. Cel mai important este să știm scopul pe care îl urmărim. Dacă dorim să obținem o volumizare semnificativă, atunci e logic și firesc să ne îndreptăm către un implant mamar de silicon. În cazul în care avem un sân destul de bine reprezentat, dar cu un pol superior mai slab vizibil sau mai ales când avem asimetrii stânga-dreapta și ne dorim ca în cursul acelei intervenții să efectuăm și o altă operație, cum ar fi o liposucție, spre exemplu, atunci acea grăsime o putem folosi, chiar ne ajută, pentru a contura și a modela frumos sânii. În general, implantele de silicon, spre exemplu, ca și garanție, firmele care se respectă oferă o garanție pe viață, ca și calitatea implantului. Condiția este să nu fie variații foarte mari de greutate sau, în cazul unei alăptări, să nu fie extrem de prelungite ca durată. Când vorbim despre lipofilling, de transferul de grăsime, grăsimea va fi integrată la nivelul sânului și va avea modificări în funcție de greutatea pacientei. Frecvent, dacă pacienta se va îngrășa, sânii se vor mări sau invers, dacă pacienta va slăbi și sânii se vor slăbi. Tehnicile moderne și calitatea superioară a implanturilor fac ca operația să fie mai sigură și recuperarea rapidă. Pacientele se vor simți atractive și încrezătoare. Emisiunea Rețeta Sănătății este oferită de Dr. Teodor Motruc.